Nici cu 10 pomelnice nu o să te faci mai deșteaptă. Am trecut apoi și pe la sală. Antrenorul a fost super. Îl cheamă Cosmin. Cosmin! Ce nume? Cosmin! Ca pe ăla de la Tercotaș, 524. Ne-a invitat amândouă la un ceai la ten. Și o înghețată și am ieșit și la o țigară. Chiar că știu! Data viitoare chiar o să pun o lumânare pentru mintea ta deșteaptă. Dulce! Sei strano, che mi avanzo lunga te, sotto vent'anni, al stai mi rubi mi mani, che per noi vuoi În discursul dumneavoastră împotriva ducelui ați pus punctul pe I. Și
cum l-au pe tine. E onoare pe noi, signore. Mă opun la orice propunere de a-l primi cu fast pe duce. Pe regați ușile! N-am mai spus-o, dar repet. Suntem democrați, republicani, liberali, neomarxiști, suveraniști, nu slugi ale tiranului. Ei, mai așa cu viața asta. Ducele nu este tiran. El este o persoană care iubește viața și vine aici la carnaval în fiecare an și lasă foarte mulți bani. El ne invita și pe noi, senatorii, cu soțiile noastre, la petrecerea lui de azi. Bine că m-a adoptat în senat hotărârea ca neveștele noastre să nu vină cu noi. Se înțelege de la sine că eu nu am să mă duc. Eu sunt de dreapta. Vai, mă duc. Eu sunt de stânga. Paul, cealaltă stânga. Și dumneavoastră? Eu sunt și de dreapta și de stânga ca să nu supăr pe nimeni. M-am blocat în girator. Auziți, chiar puteți voi să țineți un secret? Am aranjat să vină un gondolier să ducă pe nevastă la mănăstire, la mătușa. Așa că ea sigur nu vine la petrecere. Nici iubirea mea nu va veni. Nici sora mea. Bun, perfect. Așadar ne-am înțeles. Rămâne cum am stabilit. Și pecetuim totul cu Wunderschaf Snaboven Stoici. Păi voi aveți o ușa? Ia. Poate. Anina, ascultă acest vedal, sigur. Acum, da? De ce plângi? Răspunseze. L-am spus să danseze. Nu avem bani. Nici eu nu am bani, dar pot să dansez. Am o idee. În seara asta mergem cu toții la bal. La balul ducelui. Și cum îmi faci asta? Că nu suntem VIP-uri. Las că șeful mi-a dat oricum prea multe invitații și e lene să le care așa după mine. O fi morți. Vai, signor Caramello. Pentru asta trebuie să vă dau cu frici, motanel. Iubit, îmi dai voie? Și eu trebuie să te sărut. Îmi dai voie? Mai ușor cu sărutatul. Îmi pare rău, astă seară nu pot să vin cu voi, trebuie să merg la Murano. La Murano? Ioncea, tatăl meu mă așteaptă. Dar lasă să aștepte. Nu, asta nu se poate. Atunci trebuie să-mi găsesc altă parteneră de dans. Ce? Au, vorbește! Ne vedem peste 2 ore. Bravo! Oh,
Imposibil, dracu, era motivul în preajma ei. Uite-le, domnii. Bine ați venit, stimați domni. Vă rog să primiți invitație pentru balul cu peste 1 milion de beculețe organizat de excelența sa, ducele Guido de Urbino. Sunteți așteptați să veniți neapărat în compania distinselor dumneavoastră, doamnă. Dar numai 1 milion de beculețe? Deci de 1 milion? Vedeți, soția mea are o problemă. Are o mătușă bolnavă. Și sora mea este tot la o mătușă bolnavă. Și a mea este tot la o mătușă bolnavă. Dar mare epidemie l-a lovit dintr-o dată pe toate mătușile domnilor voastre. Sunteți conducere la mare. Dar nu nimic, poate vă răzgândiți. Invitația rămâne valabilă. Ce-ar fi să-i trimiteți acestui șmecher? O dublură să fie dumneavoastră. Bineînțeles, numai după ce adevărata Barbara Va fi în siguranță. Bună idee. Barbara! Da, iubitule? Dragă Vaicel, uite, ți-am pregătit o Uber gondolă să te ducă la mănăstire la mătușa ta. Da? Hai, drum bun și la revedere. Kiss, kiss. Pe curând! Pe curând! Pe curând! Pe curând!
Signor Caramello, dar ce agitați sunteți, drept să dansăm, să vă relaxați puțin? Signorina, să fie cu iertare. Lasă-l să danseze singur, dacă e fraier. Alina! Signore, da? Unul dintre senatori dorește să vă vorbească. No way! Please tell him he has to go! Zice că e urgent, excelență. Excelență, soția mea s-a întors de la mătușa Igonavă și acum putem să spunem că suntem onorați să participăm la petrecerea dumneavoastră. Cum, signor de l'Arco? Sinior de l'Arco are 2 soții? Atâta s-a putut. Excelență, văd că sunteți foarte generos în seara aceasta. Luați masa cu servitoarea noastră. Viitoarea? Nu se poate! Nu mai înțeleg nimic! Excelență, Da. soția domnului are o dorință pe care vrea să vă comunice personal. Sigur o să veți îndeplinit. E doar un fleac. La cât de generos sunteți și la cât ar bine ați pentru signora. Excelență, Da. dorința mea este de fapt a soțului meu. El dorește să o pe postul de bucătar șef. Administrator consilier. Bucătar, consilier. Consilier. Bun! Dacă signora Barbara dorește ca soțul ei să ocupe un post vacant, excelența sa chiar are ceva de oferit, doar că e cam departe. La turnul Măgurele. Unde-i turnul Măgurele? Lângă Șupercel. Excelență, domnul senator se simte onorat, însă mă tem că va trebui să refuze oferta dumneavoastră. Vă las în compania doamnei. Domnilor senatori, Nepoate, unchiule și tu. Saul. Excelență, este timpul să luați masa.
soția mea. Nu se poate! Bandiților! Escogilor! Cocatarilor! Oamenilor, nu mai enervați atâta. Petrecerea e atât de reușită, iar distracția abia acum începe. Să trece mai mult de dar, cu sta scriptura. Cinci! Salut, hai noroc! Oh,
banditul de caramelor a spus la care toată revandada. Nu-i nimic, rezolv eu să vă distrug pe toți. Ce manafu, chiar aici în restaurantul tău. Ce Răzune, să ne spunem că nu am fost eu de ce e de și caramelul! Să fii carambol, vino la mine! Vino la mine! Nu am vrut să merg la mănăstire, am vrut să-mi spus mătușa bolnavă. De aceea am schimbat hainele cu Anina. Însă domnul Francesco nu a venit la asta vină. Aha, da. Ia mai spune o dată, dar în germană, ca să înțelegem toți. Am văzut că ai fost și tu ieri la distracție. Te-am văzut când ne serveai scriptura. Nerușinato! Tu te distrai și eu vă serveam! Ușurel. Voi, ca să vezi intuiție feminină, ți-am aranjat un post de bucătar șef la firma lui de catering. Vorbești serios? Foarte serios chiar! Mamma mia! Exista o singură persoană care nu m-a mințit în noaptea trecută. Caramelo, ne-ai tras niște sperieturi grozave, dar balul a fost reușit și ne-am distrat de minune datorită fermecătoarei tale prietene Alina. Nota 10 pentru organizare. Considerăm deci că ți se cuvine postul de consilier pe probleme administrative cu o singură condiție. Consilierul tău să fie Alina. Mă simt foarte onorat, dar nu mai e posibil de un post vacant. Da, pentru Alina
Alina, tocmai înființat unul. Și Alina are deja afacerea ei personală. Nu cred că va fi interesată. Ba da, va fi foarte interesat. O să o angajăm pe un post unde nu trebuie să facă absolut nimic. Avem și astăzi de posturi. Da, mă înțeleg. Ce bine le ziceți. Slăvit fie șeful. Da. Bine, noi mâine o să mergem în Dubai, dar ținem legătură. Ha ha ha.